orașul meu. Locuiesc în orașul Mumbai. Este un oraș mare lângă Marea Arabie. Marea Arabie Arabă. Ok. Arabă. Are un teritoriu foarte mare și are populație mare. Are un parc național, multe muzeu. Muzeu muzee. Cel mai comun mod de transport este trenuri publice, metro, uh, ta- taxi și autobuze. Mumbai este cunoscut sub numele de capitala comercială a Indiei.